citesc niște poeme noi pentru mine, pentru că sunt foarte vechi. Și ieri, domnul Buroiană de la Radio Cultural m-a invitat să citesc la dânsul acolo. Și am citit din poeme vechi. Și am descoperit că scriam bine și pe vremea aia. Chiar scriam foarte, foarte bine. Și așa m-am umplut de o bucurie, încât vă citesc din acele poeme vechi. Constituirea realului prin uitare. Tot ceea ce am uitat, molozul, zgura, resturile, constituie într-adevăr realitatea. Lucruri și fapte pe care dinții nu le-au putut roade, cuțitele nu le-au putut înjumătăți. Din aceste produse ale uitării, pe care ghiare obosite le scot mereu din baia de acid a memoriei și le aruncă cu scârbă afară, numai din acestea se poate construi cu adevărat o lume nouă. Șanțuri și gropi, șanțuri și gropi, sălbăticiune leneșe, cuibărită între fragmente delicate de pulbe și coapse, între sâni desperecheați, de diferite mărimi și culori, șanțuri și gropi, trupul meu îmbătrânit, într-o neagră dantelă îl înfășor și uitându-l pe veci, îl renască. Eu și înnecatul îl țin de mână pe înnecat, să nu trișeze, să nu se rostogolească pe coasta abruptă. Fluturii îmi mănâncă fața, mai multe insecte îmi mănâncă fața. Sunt foarte frumos. Sângele năvălește pe ferestre, vine uriaș printre buieni, face spume pe fața oglinzii, ca un vis pe tinerețe. Totul e să rezist întins pe pătură, să-l țin de mână pe înnecat, cât timp mai țopăie broasca pe bolta cerească. Sunt foarte frumos. Apele bulbucate plăscuie din buze. Bolta cerească plăscuie din buze. Dumnezeu clatină amarnic păcatele. E prăpări și purpură. Înnecatul pe care îl țin de mână e un ticălos. Feerică. Luna tremură galbenă și rotundă în pahar. Îmi bag degetul în pahar. Apoi îmi bag mâna până la cot în pahar. Apoi îmi bag mâna până la umăr în pahar. Vodka e rece ca gheața. Pe fundul paharului este o lespede mare de piatră. Mai sunt frunze moarte și rătăcini negre. Mai este o cizmă de cauciuc spartă. Pe fundul paharului mai este o sobă ruginită. Îmi bag capul în pahar. Vodka e rece ca gheața. Deschid ochii în pahar. În pahar văd bine și fără ochelari. Zic, totul vis și armonie. Lespede de piatră este albă cu vinișoare roșii. Acum văd dihania. Acum o aud când toarce morcom ca o pisică. Îi văd picioarele albastre. Îi văd coada grozavă ieșind de sub lespede de piatră. Lângă lespede de piatră curge un izvoraș limpede. El susură cristalin peste pietricele. În jurul lui iarba e veșnic verde. În iarbă cresc flori gingașe. În izvoraș înnoată copii mici cât păpușile. Ei înnoată cu mișcări uluitor de iuți. Ei noapte îmbrăcați în rochițe și cămășuțe și pantalonași în culori vesele. Sunt îngerașe de pahar. Îngerașe de pahar nu mușcă și nu fac rău nimănui. Îmi vine să vomit de milă, îmi vine să vomit de tristețe, îmi vine să vomit gândind că aș putea să închid un îngeraș de pahar. Îmi vine să plâng la gândul că el ar fi brusc foarte singur. Să plâng la gândul că el ar plânge toată noaptea cu sughițuri în mine. Să plâng la gândul că el ar putea cânta în mine cântece de la grădiniță. El ar putea cânta cu voce subțirică. Vine, vine primăvara. Cu unghiile înfipte în spinarea dihaniei, cobor spre fundul paharului. Acolo e o lespede de piatră cu vinișoare roșii.
acum stau lungit pe lespede de piatră cu vinișoare roșii. Departe, în pahar, latră un câine. E toamnă, e ziua eclipsei. Luna tremură galbenă și rotundă în pahar. Printr-un cioc de sticlă, afumată cu lumânarea, văd cum un muscoi negru trece peste bec. Cu unghii nevite spinarea vihaniei, îi trag capul de sub piatră. Spinarea e grozavă, șerpuiește ca trenul printre munți. Cu unghii trag locomotiva vihaniei de sub lespere de piatră. Îngerașii de pahar se plâng de mânuțe și cu minți dansează în cerc. Îngerașii de pahar dansează și cântă în jurul nostru. Totul e vis și armonie. Ancora, zeul trece cu securea pe umăr. Ancora grea înnămolită între alpurile dormeze. Și lanțul încordat, printre cearșafurile zdrențuite, se pierde prin spărtura din tavan, prin gaura din acoperiș, undeva sus, unde trage cabestanul divin. Când conștiința e o fiolă de ser fiziologic îngropată în inimă, nu mai e mântuire. Când norii se strâng zângănind ca niște cutii de table, într-o memorie plină de pietre și oase, nu mai e mântuire, ci doar singurătate cu ciucuri și cu cireșe și cu mort. Singurătate cu un mort roșu de plăcere. Pentru că, lipsit de bucurie, zeul trece cu securea pe umăr, prin cărți, cu securea plină de sânge, cu spatele plin de noroi ca divoli, ca taurii, se fleacă de rafturile bibliotecii și cere capetele tuturor henricilor și capul domnului Bacovian. Ca un carnegru, discut ades cu prietenii despre spurcăciunea mică. Putoarea asta de sub apă, mai mulța peștilor, de cocoșa ei fierbe oceanul și e într-un cuvânt pentru noi toți o rușine. Cirip-cirip face mai mulța peștilor. Și în drum spre spital mângâie placenta și smocul de păr și himenul și un picior pe jumătate putre. Dar puterea asupra porcilor este reală. O, soare luminos din plicii mărunte, puterea ta asupra porcilor este reală. Porci cusuți unii de alții, perdere de porci cusuți unii de alții, acoperă cerul. Și vărulind și guițând se îndepărțează deasupra mării. Scârțâind tras de bivori, un car negru trece printre paturi. Aici discuțiile începează. Plângem cu lacrimi de sânge, căci nu toate sunt inexprimabile și nici toate exprimabile.